Ăsta e Eco, barbereche. Tată, ce nazi, mă, bune, mă, prind, mă. Bă, dar vezi, mă, că... ia uita. Bă, cât fă. Ia, bă, uitați-vă, realmente vă fac și zoom. Ce să-ți că chiar râi. Am făcut un zoom. Ai, mă, dar ce nafi, mă, bune, mă, prind amoasă, cu zoom-ul ăsta. Ai. Mă, dar ce nafi, mă, bune, mă, prind cu zoom. Așa să te barberezi și tu, nu? Da. Du-te, mă. Nu. Nu. De ce? Mă, uite-te, mă, băgat să n-ați, mă. Eu nu. Da. Bă, dar vezi, mă, că-mi sare, bă, că... no, ia uita. Am acolo. Cu libaia părului. Mai mă găseam, mă, și mai tare apa. Mai tare. Mă, da, bă. Yes! Nu. Nu, ce bine, că l-a anulat. L-a anulat. Apa bate cu ele rupe. Bă, eu vreau să mă capă aici. I-am zis că pierde România. Da, dar nu dacă a fost offside. Poate nu. Și da, cu foc. Da, foc! Mă, taci, mă. Bă, Rico, ce-a umpit odată, bă. Dar ia, dar nici nu e. Bun.